Aș vrea să deschidem Sfânta Scriptură în seara asta la Cartea Ezechiel, capitolul 33. Cartea Ezechiel, capitolul 33. Unde cuvântul Domnului ne spune așa. Cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Fiul omului, vorbește copiilor poporului tău și spune-le. Când voi aduce sabia peste vreo țară și poporul țării va lua din mijlocul lui pe un om care și-l va pune ca străjer. Dacă omul acela va vedea venind sabia asupra țării, va suna din trâmbiță și va da de știre poporului, și dacă cel ce va auzi sunetul trâmbiței nu se va feri și va veni sabia și îl va prinde, sângele lui să cadă asupra capului lui. Fiindcă a auzit sunetul trâmbiței nu s-a ferit, de aceea sângele lui să cadă asupra lui. Dar dacă se va feri, își va scăpa viața. Dacă însă străjerul va vedea venind sabia și nu va suna din trâmbiță, și dacă poporul nu va fi înștiințat și va veni sabia și va răpi viața vreunui om, omul acela va pieri din pricina nelegiuirii lui, dar voi cere sângele lui din mâna străjerului. Acum, fiul omului, acum, frate Traian și Marius, te-am pus străjer peste casa lui Israel. Tu trebuie să asculți cuvântul care iese din gura mea și să-i înștiințezi din partea mea. Când zic celui rău, răule, vei muri negreșit, și tu nu-i spui ca să-l întorci de la calea lui cea rea, răul acela va muri în nelegiuirea lui, dar sângele îl voi cere din mâna ta. Dar dacă vei înștiința pe cerul ca să se întoarcă de la calea lui și el nu se va întoarce, va muri în nelegiuirea lui, dar tu îți vei mântui sufletul. Spune dar fiul omului casei lui Israel, voi cu drept cuvânt ziceți, fără de legile și păcatele noastre sunt asupra noastră și din pricina lor tânjim, cum am putea să trăim? Spune-le, pe viața mea, zice Domnul Dumnezeu, că nu doresc moartea păcătosului, ci să se întoarcă de la calea lui și să trăiască. Întoarceți-vă, întoarceți-vă de la calea voastră cea rea. Pentru ce vreți să muriți voi, casa lui Israel? Și tu, fiul omului, spune copiilor poporului tău, neprihănirea sau dreptatea celui drept nu-l va mântui în ziua păcatului lui și cel rău nu va fi lovit și cel rău și cel rău nu va cădea lovit de răutatea lui în ziua când se va întoarce de la ea, după cum nici cel neprihănit nu va putea să trăiască prin neprihănirea lui în ziua când va săvârși o fără de lege. Când zic celui neprihănit că va trăi negreșit, dacă se încrede neprihănirea lui și săvârșește nelegiuirea, atunci toată neprihănirea lui se va uita și el va muri din pricina nelegiuirii pe care a săvârșit-o. Dimpotrivă, când zic celui rău, vei muri, dacă se întoarce de la păcatul lui și face ce este bine și plăcut, dacă dă înapoi zălogul, întoarce ce a răpit, urmează învățăturile care dau viața și nu săvârșește nicio nelegiuire, va trăi negreșit și nu va muri. Toate păcatele pe care le-a săvârșit se vor uita. A făcut ce este bine și plăcut și va trăi negreșit. Amen. Unul dintre cei mai mari misionari pe care lumea i-a avut a fost, fără îndoială, David Livingstone. David Livingstone spunea că Dumnezeu a avut un singur fiu și nu l-a făcut milionar, ci l-a făcut misionar. Cea mai mare chemare pe care Dumnezeu o poate da unui om, frați și surori, este să te facă Dumnezeu să ai aceeași chemare pe care a avut-o fiul său, și anume, l-a făcut predicator. Am un cuvânt pentru toți care sunteți aici, în mod special pentru lucrătorii care sunteți aici în Australia și sunteți la convenție. E foarte bine că aveți invitați. Invitați pe fratele Ianovici, invitați pe fratele Cutare, pe Cutare și din țară. Și foarte bine. Dar eu am văzut că bisericile din Australia au un potențial extraordinar de mare de slujitori. Am văzut câți tineri sunt. Frați și surori, încurajați tinerii să predice. Dezvoltați-vă dintre voi tineri. Nu vă fie frică. Eu sunt aici pentru că am un pastor în Oradea, pe nume fratele Liviu Apolzan, care nu i-a fost frică că vai, că din contră îl apreciez mai mult și mi-a dat credit în fața bisericii. Investiți-vă, trimiteți-i la școală. Încurajați-i, spuneți-le un cuvânt de încurajare. Australia are viitor. Dacă voi vă veți descoperi comorile care sunt și veți încuraja și veți da aripi mai mult și mai mult să predice Evanghelia lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Dacă cea mai mare chemare pe care Dumnezeu o are pentru un om este acela de a predica cuvântul lui Dumnezeu, pentru că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a avut această chemare, încurajați-vă copii. Eu nu cred că Dumnezeu vrea ca toți tinerii din Australia să fie builder, să fie businessman, să fie medici și mai știu eu ce. Nu cred lucrul ăsta. Eu cred că Dumnezeu are mulți tineri aici pe care Dumnezeu vrea să-i facă o voce în generația asta.
Doamne, scoate oameni de aceștia ca Ezechiel, un tânăr plăpând, care este în Babilon, în robie. Și Dumnezeu ridică și îl face o voce, îl face un străjer în generația lui. Întotdeauna Dumnezeu a avut oameni care să reprezinte cu cinste. Întotdeauna Dumnezeu a avut străjeri în generația în care au existat oameni. Adam a fost unul care a fost pus să păzească grădina Edenului. Dar omul acesta, spune Biblia, a falimentat. Dar când a falimentat, Dumnezeu a scos altul și altul. Și Biblia spune că a scos proroci și a scos înțelepți și a scos oameni cu frică de Dumnezeu, care l-au reprezentat pe Dumnezeu cu cinste. Au fost străjeri, au fost vocele lui Dumnezeu în generația lor. Gândiți-vă, de exemplu, că noi avem două testamente, Vechiul Testament și Noul Testament. Între Vechiul și Noul Testament există o pagină albă care semnifică 400 de ani de tăcere, în care Dumnezeu n-a mai vorbit poporului Israel nici prin proroci, n-a mai vorbit nici prin preoți, nici prin leviți, pentru că timp de mii de ani Dumnezeu s-a uitat la poporul Israel, care a dat la o parte cuvintele lui. Dar după 400 de ani, spune Biblia, că se naște un copil pe nume Ioan Botezătorul. Și la un moment dat, când omul acesta a început să predice, a venit cineva și l-a întrebat: dar tu cine ești? Ești diacon? Și a zis: nu. Ești păstor? Și a zis: nu. Ești președinte de filială? Și a spus: nu. Ești Hristosul? Ești Mesia? Ești prorocul? Și a spus: nu. Dar cine ești? Eu sunt glasul care strigă în pustie. Netezis calea Domnului. Frați și surori, important ce facem în această seară. Este o recunoaștere publică că Dumnezeu vă investește, dar Dumnezeu să ne facă glasuri în pustie. Avem nevoie, frați și surori, ca Dumnezeu să ridice oameni care să fie niște glas în pustie, și fizic și spiritual. Există multă pustietate în biserici din Australia și Dumnezeu vrea să ridice oameni care să aibă un cuvânt din partea lui Dumnezeu. Oameni care să fie glas în generația asta. Vedeți, eu am învățat din propria experiență. Ungerea lui Dumnezeu nu o câștigi dacă cineva își pune mâinile peste tine. Chiar fratele Ianovi, oricine. Faptul că vom pune mâinile nu înseamnă că vom primi puterea și ungerea lui Dumnezeu. Ungerea lui Dumnezeu se câștigă în cămăruță. Ungerea lui Dumnezeu când stai pe genunchi, în timp eficient. Nu poți să fii vocea lui Dumnezeu dacă nu-ți place să citești Biblia. Nu poți să fii vocea lui Dumnezeu dacă nu-ți place să stai în singurătate cu Dumnezeu. Oamenii mari se dezvoltă în pustie, spune Biblia, că Ioan Botezătorul creștea și se întărea unde? În duh, în locuri pustii. Aveți nevoie, Marius, frate Traian, trebuie să stați mult singur cu Dumnezeu, să fiți pe zid. Să auziți vocea lui Dumnezeu și să aduceți un cuvânt proaspăt din partea lui Dumnezeu. Dar vreau să vă spun ceva. Oameni care sunt străjeri după inima lui Dumnezeu nu au prea mulți prieteni. Pentru că oamenii aceștia nu se uită la fața omului. Oamenii aceștia sunt așa cum avea Iisus Hristos reputația în acea vreme. Spune Biblia că au venit la Iisus și au spus: învățătorule, noi știm că spui adevărul și nu-ți pasă de nimeni, căci nu cauți la fața oamenilor și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr. Oameni care sunt străjeri, nu mai au mamă și tată, nu mai au frați și surori. Oamenii aceia sunt luați în stăpânire de cuvântul lui Dumnezeu și îi spun: așa vorbește Domnul, că ești mamă, că ești tată, că ești biserică. Thy says the Lord, așa vorbește Domnul. Oamenii aceștia își vor pierde prietenii. Oamenii aceștia nu pot să fie aplaudați. Însuși Apostolul Pavel a spus așa: dacă aș mai căuta să plac oamenilor, n-aș mai fi robul lui Iisus Hristos. Și uitați-vă că toți eroii din Sfânta Scriptură n-au fost apreciați în vremea lor. Noi a predicat 120 de ani de zile și nimeni nu l-a crezut. Noi ne lăudăm cu ei. Pavel a avut atâția împotrivitori, fiarele din Efes și așa mai departe. Nimeni nu l-a crezut. Dar uitați-vă că astăzi noi ne aducem aminte cu plăcere. Căutați slava lui Dumnezeu. Nu umblați după slava oamenilor și după popularitate. Stai pe zid, ascultă ce spune Dumnezeu. Și fie că vor asculta, fie că nu vor asculta, tu să rostești cuvântul lui Dumnezeu așa cum îl primești din partea lui Dumnezeu. Binecuvântat și proslăvit să fie Dumnezeu. Atunci vom avea parte de trezire spirituală. Este convingerea mea că noi astăzi nu avem trezire spirituală pentru că Dumnezeu n-a găsit un om care să fie cu totul și cu totul predat lui. Ne pasă foarte mult de popularitatea noastră, ne pasă de banii noștri, ne pasă de ce zice cu tare și cu tare. Dacă te uiți însă în istorie, în urmă cu câțiva ani de zile doar, a fost un om pe nume Liviu Olah în Oradea. Un om al lui Dumnezeu, un judecător care și-a lăsat jobul pentru că s-a predat cu totul predicării și și-a câștigat existența prin faptul că lipea timbre pe plicuri și văruia la oameni prin casă. Dar omul acela stătea de la două noapte și până dimineața, stătea în rugăciune înaintea lui Dumnezeu și a început să predice și începea să predice foarte elocvent, foarte psihologic la început. Și dintr-o dată, spun frații, dintr-o dată se schimba culoarea feței, se schimba glasul lui, dintr-o dată era luat în stăpânire de puterea Domnului și oamenii începeau să se ridice fără să facă chemare și se întorceau la Dumnezeu pe capete. Dar știți cum a început toate aceste lucruri? Baptiștii pe vremea aceea beau vin, le plăcea alcoolul. Nu neapărat să se îmbete, dar mergeau și în băutură. Și Liviu Ola a primit un cuvânt din partea lui Dumnezeu, să facă legământ cu biserica Emanuel, să nu mai bea vin, nimeni.
Și a spus, fraților, nu numai să nu mai bem vin, nici măcar o gură de vin să nu mai bem. Și când a spus lucrul ăsta în biserică, s-a întâmplat ceva. A venit frați la el și unii din comitet și l-au amenințat cu bătaia. Și duminica viitoare, fratele Liviu Olah a venit la amvon și a spus așa, prefer să mă bată oamenii pentru că ascult de Dumnezeu, decât să mă bată Dumnezeu pentru că ascult de oameni. Știți ce s-a întâmplat? Marea trezire de la Emanuel, Oradea. 600 de convertiri, 600 de oameni care s-au botezat în apă. Știți de ce? Că a fost un om care a spus, prefer să mă bată oamenii pentru că ascult de Dumnezeu. Asta am primit din partea lui Dumnezeu. De aceea nu mi-e frică. Gladiatorii sunt oamenii aceștia care luptă pentru slava lui Dumnezeu. Care spun, diavole, n-ai decât să vii. Vine stăpânitorul lumii acesteia, el n-are nimic aici. Poți să mă pui pe cruce? Dar din mine va ieși doar cuvântul lui Dumnezeu și dragoste pentru oamenii lui Dumnezeu. Slăviți să fie Dumnezeu. Ascultați o mărturie. Marele om al lui Dumnezeu, John Wesley. Omul acesta a fost un om prin care, datorită lui Wesley, voi sunteți aici. Filozofii laici recunosc că dacă nu era mișcarea wesleyană, John Wesley, Charles Wesley, George Whitfield și așa mai departe, Anglia nu avea civilizație, era în sălbăticie astăzi. Dar a fost un om care s-a predat cu totul și cu totul lui Dumnezeu și a vrut să fie pur. Și și-a făcut reguli cum să trăiască sfânt înaintea lui Dumnezeu, să-l poată folosi Dumnezeu. De acolo a venit cuvântul puritanii. Vreți să fiți și voi puri. Dar Dumnezeu s-a uitat la John Wesley, cum am spus despre el, cu o familie, cum a fost. Dar Dumnezeu s-a uitat la inima lui și a început să-l miște. Și în 26, în 5 mai dimineața, el spune așa, am predicat în catedrala Sfânta Ana. După predică mi-au spus că nu mai am ce să caut pe la ei. În 5 mai după masă am predicat în catedrala Sfântul Andrei. Mi-au spus că nu voi mai fi bine primit pe viitor. În 12 mai după masă am predicat în Biserica Anglicană din Țara Galilor. Comitetul s-a întâlnit după biserică și m-au înștiințat că nu consideră că predicile mele sunt în conformitate cu crezul bisericesc. În 19 mai dimineața n-am putut să predic în catedrala Sfântul Petru. În 19 mai după masă am predicat în catedrala Sfântul Francis. Mi-au spus că le pare rău, dar nu pot să mă mai invite pe viitor. În 26 dimineața am predicat în catedrala Sfântul Ioan. Mi-au trimis mesajul că a fost prea greu mesajul pentru biserică. În 26 mai după masă am predicat în catedrala Sfântul Iacov. Mi-au spus după terminarea predicii că sunt total împotriva mea. În 2 iunie n-am mai avut unde să predic. Și am predicat pe câmp. Rezultatul? Au venit 10.000 de oameni să asculte Evanghelia. Rezultatul mai târziu, 135.000 de convertiți. Începutul trezirii spirituale în Anglia. Când Dumnezeu se folosește de un om, omul acela nu mai are frică de oameni. Omul acela strostește cuvântul lui Dumnezeu și spune, ai grijă, Ezechiele, te-am adus aici în Babilon, ai 30 de ani de zile, te aștept să fii preot ca taică-tău, dar eu îți dau o lucrare extraordinară și te fac un profet, te fac vocea mea. Și m-am gândit că poporul ăsta Israel care a păcătuit împotriva lui Dumnezeu și a ajuns în Babilon, m-am gândit totdeauna că dacă e în Babilon și la greu, mă, oamenii se pocăiesc. Dar zice Biblia, fiul omului, te pun străjer peste casa mea, tu stai lângă niște mărăcini. Știți că sunt oameni care și dacă ajung să fie disciplinați de Dumnezeu, au pieptul mare și intră în biserică ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Știți că sunt oameni pe care Dumnezeu îi disciplinează și lumea vede lucrul ăsta și totul sunt niște mărăcini și niște cârtitori. Biblia vine și spune, ai grijă că oamenii ăștia nici în disciplină nu știu să se smerească, dar tu rostește cuvântul meu. Pentru că atâta timp cât Dumnezeu îți mai vorbește, înseamnă că te mai iubește. Atâta timp când mai auzi un cuvânt din partea lui Dumnezeu, înseamnă că Dumnezeu n-a terminat cu tine. Și Biblia vine și spune, Ezechiele, te pun să fii străjer pe ziduri. În acea perioadă, frați și surori, Ierusalimul era înconjurat de ziduri. Asta era protecție de lumea de afară. Și la colțuri erau tot felul de turnuri și oameni de încredere. Oameni care să nu poată să fie mituiți, erau puși unde? Erau sus, puși pe ziduri. Și dacă venea de departe, vedea venind vrășmașul, avea acolo un corn. Sau avea acel corn de bou și începea să sune din trâmbiță. Se spune, vine vrășmașul, pregătiți-vă, pregătiți-vă. Și Biblia vine și spune, frate Marius, frate Traian, când voi aduce sabia peste vreo țară și poporul țării va lua din mijlocul lui pe un om pe care și-l va pune ca străjer, și astăzi Domnul vă pune ca străjer, dacă omul acela va vedea, și vor fi momente când veți vedea unele lucruri care trebuie să le rostiți. Și vor fi momente când dacă cel ce va auzi sunetul trumbiței, veți auzi, veți fi investiți în această seară cu puterea lui Dumnezeu. Veți sta înaintea lui Dumnezeu și veți ști că ăsta e adevărul. Nu încerca să-L ingușiți pe nimeni. Straight away spune-le cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că Biblia spune, dacă încerci să fii postmodern, să ai o teologie pozitivistă. Și Dumnezeu spune, răule vei muri negreșit. Și tu spui, Doamne, dar știi, astăzi suntem în secolul 21, nu? Și astăzi trebuie să începi mai întâi așa să fii very positive, nu? Să le iei pe om așa frumos după om. Știi, ești un băiat bun, dar cred că acolo
Acolo trebuie să spui altfel. Hai să începem cu 13 glume, două versete din biblice. Mai spun ceva tare, din nou încep duș rece, duș cald. Biblia vine și spune, nu fi robul psihologiei. Este o psihologie populară și, din păcate, predicatorii sunt afectați de așa ceva. Ei nu pot, dacă n-au 200 de glume într-o predică. Nu pot, domne. Nu pot. Oamenii de care Dumnezeu nu se poate folosi. Amestecă grâul cu neghina. Eu nu sunt împotriva umorului, eu cred în umor. Dar parcă asta este o tendință atât de mare a fi plăcut oamenilor, încât cuvântul lui Dumnezeu parcă nu mai are putere. De aceea Biblia vine și spune, când voi zice celui rău, răule vei muri negreșit. Eu spun lucrul ăsta nu ca să-l pierd, eu spun lucrul ăsta ca să-l bag frică în el, teroare în el și să se întoarcă la Dumnezeu. Spune Biblia, de când voi spune lucrul acesta, tu trebuie să asculți cuvântul care iese din gura mea și să-i înștiințezi. Frați și surori, este o vreme astăzi în care parcă există atâta frică și timiditate în slujitorii lui Dumnezeu. Există multă timiditate. Și nu ne mirăm că întotdeauna, nu frate Ianoviș, ciuma care bântuie între slujitorii lui Dumnezeu este dezamăgirea, este deznădejdea, apăsări și opresiuni parcă și de multe ori, parcă aproape la depresie și parcă nu știi ce să mai faci. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei așa, zice, tu n-ai primit un duh de timiditate. Înflăcărează darul care l-a pus Dumnezeu în tine. Stai în post, stai în rugăciune, până când simți că Domnul îți vorbește. Și vine cu un cuvânt proaspăt. Nu le lua de la fratele Ianomi, nu le lua de la pustan. Stai în cuvântul lui Dumnezeu, că dacă nu trece prin tine, nu trece nici prin biserică. Stai să primești cuvânt din partea lui Dumnezeu. Și spune, Doamne, fă-mă, Doamne, o voce în generația asta. Chiar dacă lumea vine și spune orice, aș spune, Doamne, eu cu tine fac majoritatea. Pentru că a fost un om ca Martin Luther care a spus, I don't care what other people say about me. Because the most important thing is what God said about me. Pentru că a fost un om care l-a crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Noi suntem astăzi aici. Un om care a luat sistemul romano-catolic, l-a luat de corne și l-a întors singur cu Dumnezeu. Pentru că a fost un om care nu s-a mai temut de oameni. Nemia a fost un astfel de om. Nu s-a temut de nimeni. Frate Traian, frate Mircea, fiți oameni ai curajului. Chiar dacă vă pierdeți relațiile, chiar dacă vă pierdeți simpatiile, chiar dacă vă pierdeți poate prietenii apropiați, e mai important ce spune Dumnezeu despre voi decât ceea ce spune lumea asta în fără de legile ei. Nu fiți robii oamenilor, că atunci degeaba facem ceea ce facem aici. Și din păcate mulți slujitori le pasă ce spune cu tare, poate chiar ce spune soția sau cu tare sau cu tare. Și nu mai sunt robi al Iisus Hristos. Doamne, păzește-ne de lucrul ăsta. Dacă în această seară ești aici și nu ți-ai predat viața lui Iisus Hristos și niciodată n-ai avut un moment în care să cazi înaintea lui să spui, Doamne, așa cum sunt la tine vin, putere n-am, tu-mi fii sprijin. Mă spală în sângele divin, o mielule, eu vin. Dacă niciodată n-ai căzut înaintea lui să înțelegi că tu ești răul acela pe care Dumnezeu te-a adus aici, poate ești rob la tot felul de addiction, poate ești rob băuturii, poate ești rob pornografie, poate ești rob în necredința ta care te duce în păcat. În seara asta Biblia vine și spune, răule, vreau să te salvez, să te fac bun, tu nu ești bun, tu ai nevoie de Hristos. Atâta timp cât te vezi bun, Dumnezeu nu te poate mântui. N-avem voie să predicăm o evanghelie diluată. Biblia vine și spune, în păcat m-a zămislit mama mea. Suntem păcătoși din naștere, prin înclinațiile noastre. Dar a venit Iisus Hristos cu ce scop? Ca să ne smulgă din acest viac rău, după voia lui Dumnezeu. Predă-te lui Iisus Hristos, indiferent cine ești, indiferent câți ani ai, Dumnezeu vine și spune, prin mine, ca străjerea lui Dumnezeu, dă-ți viața lui Iisus Hristos. Predă-te cu totul, pentru că Biblia spune, pe viața mea zice Domnul, că nu doresc moartea. Dumnezeu nu dorește moartea păcătosului. Și a trimis pe Fiul Său. Și fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, atât de mult, mai mult nu putea, că l-a dat pe Iisus Hristos să moară pentru tine. Indiferent cine ești aici, uite-te la această durere a lui Dumnezeu, că Dumnezeu vrea să se schimbe oamenii răi în oameni buni. Prin sângele prețios al lui Iisus Hristos, binecuvântat să fie Dumnezeu. Vreau să vă mai spun un ișu care este la noi, la Pentecostal. Noi credem în Duhul Sfânt, amin? Noi credem în lucrarea Duhului Sfânt, credem. Dar vă rog frumos să aveți mare grijă cu lucrarea Duhului Sfânt. Sunt mai mulți falși decât adevărați. Am să vă spun de ce. Am fost undeva în Oradea la o biserică la tineret și după ce am predicat despre sfințenie, a venit la mine un tânăr și mi-a spus, păi, frate Gabi, stai, e adevărat că tu ai spus acolo că dacă vrei să te folosească Dumnezeu, cei ce purtați vasele Domnului, sfințiți-vă. Oricine rostește numele Domnului să se păzească de fără de lege, nu? Dar și știi, eu am avut o lucrare, zice, că Dumnezeu mă va face un mare evanghelist. Și acum e adevărat, eu mai am eu așa, păcatele mele așa de buzunar. Bine acum, dar Dumnezeu mi-a promis. Nu spune în Titul 1 cu 2 că Dumnezeu nu poate să mintă? Și acum, chiar dacă n-am eu viața chiar așa curată, chiar, oricum Dumnezeu mi-a promis, El nu minte. M-am uitat la El și la naivitatea Lui
Și am deschis Sfânta Scriptură cu el și am arătat așa. Ieremia 18. Deodată zic despre un neam, versetul 7, sau despre o împărăție, că îl voi smulge, că îl voi surpa și că îl voi nimici. Dar dacă neamul acesta despre care am vorbit astfel se întoarce de la răutatea lui, atunci mie îmi pare rău de rău pe care îmi pusesem de gând să îl fac. Ce bun e, Doamne, așa-i? Tot așa însă deodată zic despre un neam sau despre o împărăție că îl voi zidi sau că îl voi sădi. Dar dacă neamul acesta face ce este rău înaintea mea și n-ascultă glasul meu, atunci îmi pare rău de chemarea, de binele pe care aveam de gând să îl fac. Frați și surori, vezi poate ca și slujitor sau nu numai, vezi că ai păcate în viața ta cu care parcă nici nu le-ai predat la poala crucii lui Hristos. Stai în încăpățânarea ta, stai în iertarea ta și amărăciunea ta și suni în țară și Domnul spune: ascute sabia, viteazul, că am de lucru cu tine, mare lucrare am cu tine. Forget it! Nu se poate să fie de la Dumnezeu. Pentru că dacă lași nelegiuirea în viața ta, nu se poate ca Dumnezeu să lucreze cu un om care nu se curăță. Deodată zic că îl voi zidi, dar dacă face ce este rău și dacă el trăiește în păcat, vorbește de apă, dar bea vin în spate, Biblia spune, îmi pare rău de binele pe care aveam de gând să-l fac. De aceea nu crede orice zboară și se mănâncă, ci spune: Doamne Dumnezeule, ajută-mă să mă sfințesc. Pentru că Duhul Sfânt, prima funcție a Duhului Sfânt, frați și surori, știți care este? Nu este să ne dea vorbirea în alte limbi, este să ne sfințească, pentru că Duhul este Sfânt, Duhul Sfânt, binecuvântat să fie numele Lui. Vreți, noi astăzi facem atâta caz și noi credem în vorbirea în limbi și eu însumi o am prin Harul lui Dumnezeu din clasa 10-a, dar noi spunem: Dumnezeu dă Duhul Sfânt celor care îl cer. Asta știm noi în Luca. Dar câți dintre voi știți versetul acesta din Fapte, capitolul 5, versetul 32? Că Dumnezeu dă Duhul Sfânt celor ce ascultă de El. Auzi? Pe măsură, frate Traian și Mircea, ce vei asculta de glasul Domnului și vei spune tot... Marius, frate Traian, vei asculta de Duhul lui Dumnezeu, de îndemnurile Lui. Ungerea lui Dumnezeu va curge din ce în ce mai mult. Ascultă de El, îl cer, dar după aceea, Doamne, ajută-ne să ascultăm de Duhul Tău cel Sfânt, ca să putem aduce roadă pentru neprihănire, slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu. Frați și surori, dragi prieteni, Dumnezeu ne-a chemat pe toți să fim străjeri, nu numai pe ei, în familiile noastre. Ca bărbat, fii bărbat în familia ta. Fii bărbat, nu lăsa să-ți conducă neamurile și prietenii și părinții tăi familia. Fii gladiator, luptă pentru familia ta. Luptă pentru copiii tăi, pentru nevestele tale. Cu atât mai mult, când stai la amvon, vorba lui Martin Lloyd-Jones, amvonul este singurul loc în lume în care mă ridic, trebuie să cobor. Zac Punen spunea că cel mai greu lucru pentru Dumnezeu este să găsească un om în care să investească daruri spirituale și după 20 de ani de zile să-l vadă tot smerit. Asta e cel mai greu. Vedeți oamenii când sunt hăruiți de Dumnezeu și Dumnezeu le dă o chemare, vezi că după câțiva ani de zile deja sunt grozavi. Și știți cum pedepsește Dumnezeu pe astfel de oameni? Îi desumflă, îi lasă să cadă în tot felul de păcate. E mare lucru că atunci când Dumnezeu ți-a dat o chemare, știi ce să spui: Doamne, stau cu fața nisip înaintea Ta, Doamne. Doamne, mă zdrobesc înaintea Ta, Doamne. Vorbește prin mine, Doamne, când vrei și cum vrei, Doamne. Doamne, nu vreau să fiu invidios pe succesul nimănui, Doamne. Ajută-mă să fiu credincios în parcela pe care mi-ai pus-o Tu, Doamne. Ajută-mă la lucrul acesta. Are să cerem un duh de smerenie înaintea lui Dumnezeu. Pentru că Biblia spune: eu sunt blând, spune Iisus, și smerit cu inima. Un om al lui Dumnezeu, Martin Lloyd-Jones, spunea: cel mai rău lucru care se poate întâmpla unui om este să aibă succes înainte de vreme și să nu fii pregătit pentru el. Vă spun din viața mea personală și trebuie să-mi dați dreptate. Când Dumnezeu vrea să dea har unui om, mai întâi trebuie să-l treacă printr-o perioadă de zdrobire. Într-o perioadă în care se arată că e egal cu zero. Că nici capacitatea lui, nici talent, nici nimic din ce are, nu sunt de niciun folos dacă nu-i harul Dumnezeu. Dumnezeu trebuie să te treacă printr-o perioadă de zdrobire. Că atunci când Dumnezeu te ridică sus și oamenii spun: o, fratele cu tare, o, fratele cu tare, niciodată în inima ta să nu spui ce grozav sunt eu, pentru că tu știi unde ai fost și de unde te-a scos Dumnezeu. Și în momentul ăla stai cu fața în țărână și spui: a Lui să fie gloria, a Lui să fie slava și cinstea. Dacă nu te-a trecut Dumnezeu pe acolo să înveți lecția smereniei, să stai toată viața ta cu fața nisip să spui: Doamne, de nu erai Tu, Doamne, nu puteam fi aici. Dar când eram pe buza prăpastii, Tu m-ai ridicat. De aceea, Doamne, nu-i meritul meu, e a Tău, Doamne. Lasă ca harul Dumnezeu să te treacă prin tot felul de dezdrobiri, dacă e cazul. Pentru că Dumnezeu înalță pe cel care se smerește. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Apostolul, adică profetul Ezechiel, continuă și spune, vorbește despre cel rău dacă se întoarce, spune Biblia, că îl iubește și nu dorește moartea lui. Dar mai are un cuvânt pentru cel neprihănit. Și dacă celui neprihănit îi spui,
Când zic celui neprihănit că va trăi negreșit și dacă se încrede neprihănirea lui, atunci toată neprihănirea lui, spune Biblia, se va uita și va muri din pricina nelegiuirii pe care a săvârșit-o. Frați și surori, putem fi pocăiți de 20 de ani de zile la pocăință. Putem să fim. Eu am văzut că cei mai greu oameni care se întorc la Dumnezeu sunt oamenii mândri. Oamenii mândri. Știți, un bețiv recunoaște că e bețiv și recunoaște și vrea să se întoarcă la Dumnezeu. Dacă n-ai de-a face cu unul care e mândru și orice îi spui, el totdeauna îi gică contra. Doamne, greu e să se întoarcă omul ăla. Și în casa lui Dumnezeu. Când zic celui neprihănit că vei trăi negreșit, negreșit, și dacă te încrezi, zice, ce, tu vii și mă vezi pe mine, tu nu iei mesaj, a, lasă-l și eu pe ăsta, ăla e așa, ăla e așa, ăla e așa, și totdeauna ești așa, forgheare, las acum, ești un gică contra, ai grijă, că Dumnezeu, spune Biblia, te va lăsa să cazi. Un prieten de-a meu mi-a spus, Gabi, știi cum lasă Dumnezeu pe oamenii să cadă? Pe oamenii lui, cum, zic eu. Deci le ia fermoară de pe gură și lasă să vorbească lucruri pe care mai târziu le regrete și le face Dumnezeu toată reputația praf. În mijlocul adunării. Deci când Dumnezeu vrea să smerească pe cineva, știi ce face? Îi ia fermoară și nu mai vezi că începe și turie și turie și turie. Și nu mai vezi că te ridici la învon a doua oară și parcă nu mai ai credibilitate. Mândria te duce în astfel de stări. Stai smerit înaintea lui Dumnezeu. Și dacă ai 20 de ani de zile pe calea lui Dumnezeu și dacă ai 40, spune, Doamne, vreau să mă smeresc înaintea lui Iisus Hristos. Vreau să fie El totul, să nu mai fiu nimic, Doamne. Tu să fii totul în toate, binecuvântat să fie Dumnezeu. Frați și surori, este o vreme de har și de libertate. Cine știe cât va mai îngădui Dumnezeu astfel de vreme. Dar în vremurile acestea, să ne rugăm ca Dumnezeu să facă biserica un glas în pustia vremii acestea. Am înțeles că sunt foarte mulți români în comunitatea din Australia, foarte mulți români și de-a noștri care au fost botezați și sunt mulți în lume, în Melbourne cu miile, am înțeles. Și aici în sine sunt foarte mulți români. În sine am înțeles și știu că am fost la voi la biserică, sunteți puțini. Oricum, noi creștini suntem foarte puțini evanghelici, raportat cu câți români sunt aici. Nu credeți că e cazul ca Dumnezeu să ridice bisericii astea, să fie o voce în generația asta? Să se întoarcă? Credeți că Dumnezeu poate? Credeți că Dumnezeu poate să găsească un străjer care să rostească cuvântul lui Dumnezeu cu eficiență, încât oamenii să cadă cu fața la pământ, să spună, aici e Dumnezeu? Haideți atunci să ne iubim, frați și surori, între noi. Să nu ne mai vorbim, să nu ne mai săpăm, să nu mai fim șmecheri. Să spunem, Doamne Dumnezeule, ajută-mă să mă smeresc, Doamne. E biserica Ta, Doamne. Tu ești capul bisericii, Doamne. Ajută-mă să lucrez pentru binele comunității române în care m-ai pus, lăudat să fie Dumnezeu. Roagă-te în această seară cu mine și spune, Doamne, fă-mă o voce în Melbourne, Doamne, fă-mă o voce în Sydney, Doamne, fă-mă o voce în Port Pirie, fă-mă o voce în Adelaide, Doamne, fă-mă un străjer, Doamne, care să aud cuvântul Tău, să nu-L diluiesc, Doamne, să rostesc așa cum îi, Doamne. Și fie că vor asculta, fie că nu vor asculta, eu să spun cuvântul Tău. Pentru că, frați și surori, responsabilitatea străjerului nu este să convertească oameni. Orice predicator, cât de grozav ar fi, Billy Graham, el nu poate să întoarcă nici măcar unul. Spune Biblia că unul seamănă, altul udă, dar Dumnezeu face să crească, slăvit să fie El. Ține-te de Hristos, despărțit de Hristos, spune Biblia, nu poți să faci absolut nimic. Aș vrea să mă apropiu de încheiere în această după masă. Și eu știu că noi avem nevoie de mult har din partea lui Dumnezeu, amin? Avem nevoie, frați și surori. În bisericii noastre avem nevoie de bucuria lui Dumnezeu. Haideți să vă dau o rețetă pentru asta. Dacă vrem să avem bucuria lui Dumnezeu. Evrei, capitolul 1, versetul 9. Spune Biblia așa. Tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea, Dumnezeule, se referă la Hristos. Pentru că ai iubit ce iubește Tatăl tău și ai urât ceea ce urăște Tatăl tău. Dumnezeul tău ce-a făcut? Ce-a făcut? Te-a uns cu un de lemn de bucurie mai pe sus decât pe toți tovarășii tăi. Frați și surori, vrem să avem bucuria lui Dumnezeu în inima noastră? 24 ore din 24. Soluția nu este să ai cel mai bun predicator și cea mai tare trupă. Te face bucuros 2 ore, 3 ore. Dar dacă după o zi, după convenție, mergi înapoi acasă și ești înapoi în disperările tale, înseamnă că mai iubești păcatul. Zice Biblia, tu ai iubit neprihănirea și ai urât nelegiuirea. De aceea, pentru că urăști ce urăște Dumnezeu și iubești ce iubește Dumnezeu, știi ce face Dumnezeu? Te unge cu un de lemn de bucurie. Doamne, adu ungerea Ta peste noi, Doamne. Adu bucuria mântuirii Tale peste noi, peste fiecare, Doamne. Ajută-ne să iubim, Doamne, ceea ce iubești Tu. Și atunci, bucuria Domnului va fi tăria noastră, amin? Bucuria Domnului va fi tăria noastră. Mi-aduc aminte o întâmplare. Și vreau să ne apropiem de încheiere și să urmeze actul ordinării.
Spune că era odată o bătrânică care s-a întors la Dumnezeu cu mulți, mulți ani în urmă. Și era cea mai bucuroasă, cea mai fericită femeie din biserică. Oricine o vedea când se uita la ea, se vedea pe ea lumina prezenței lui Dumnezeu. La un moment dat, femeia asta n-a mai venit la biserică, dar un copilaș s-a dus pe la ea pe acasă. Și femeia a spus copilașului, du-te, te rog, la păstor și spune să vină la mine acasă. Și păstorul s-a dus la ea acasă, era într-o casă așa de voioagă, cum zicem noi, de lut. Era o cameră simplă, un pat, o baltă de lumină într-un colț. Și femeia s-a uitat la păstor și a spus, frate păstor, eu știu că timpul plecării mele este aproape. Eu simt că trebuie să plec. Dar zice, aș vrea ca la mormântarea mea, aș vrea să-mi îndeplinești trei dorințe. Vreau ca la mormântarea mea să pui corul să cânte cântarea aceea care, ori de câte ori am auzit-o, mi-a uns inima. De câte ori am auzit, am simțit că Dumnezeu mă cercetează și m-am simțit îmbărbătată. Și păstorul a spus, ok. Frate păstor, însă aș vrea ca la mormântarea mea să rostești acel verset pe care l-am auzit într-o biserică. N-am auzit predici grozave, dar cuvântul lui Dumnezeu a penetrat în inima mea și m-am predat cu totul înaintea lui Dumnezeu. Și fratele păstor a spus, bine. Dar frate păstor, mai am o dorință, aș vrea ca la mormântarea mea, aș vrea să-mi pui acolo un sicriu, aș vrea să-mi pui o furculiță. Furculiță? Și păstorul a spus, o furculiță să pun în sicriu? Acolo în mâna ta? Da, da, zice. De ce? Și noi eram mulți copii la mama și la tata acasă. Și zice, toată săptămâna tata ne dădea parcela de lucrat. Unul era cu boii, altul era la câmp, altul era cu vasele de spălat. Toată săptămâna, fiecare dintre noi aveam postava noastră să lucrăm. Dar venea ziua de duminică. Când mama ne chema pe toți în jurul mesei și ne dădea felul 1, ne dădea felul 2, ne dădea felul 3. Și dacă mama spunea, copii, păstrați furculița, știam că vine cei mai buni, desertul, ne dădea prăjitură. Frate, păstor, spune oamenilor care sunt acolo următorul lucru, că așa e și viața noastră, ca o săptămână de lucru, în care Dumnezeu ne-a pus într-o parcelă și trebuie să lucrăm cu darul care ne-a dat Dumnezeu și să trudim din greu pentru Dumnezeu. Dar este o vreme în care Dumnezeu ne va chema la El acasă. Este vreme în care Dumnezeu ne va șterge orice lacrimă din ochii noștri. Nu va mai fi moarte, nu va mai fi durere, nu va mai fi cancer. Va fi desertul împreună cu Dumnezeu. Spune fraților să lucreze cu credincioșie în parcela pe care Dumnezeu le-a dat-o de lucru. Pentru că vine vremea răsplătirilor. Mântuirea este prin credință, spune Biblia. Dar răsplata este după faptă. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Frate Traian și frate Mircea. Marius. Domnul să binecuvânteze Marius. Să știi că Dumnezeu ți-a dat un om cu care să lucrezi extraordinar. Dacă cu fratele Traian nu te poți înțelege, Marius, mă auzi? Dacă cu fratele Traian nu te poți înțelege, atunci nu știu cu cine te mai poți înțelege. Dumnezeu te-a pus lângă un om, să-l iubești, să-l respecti, să-i fii supus și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe amândoi. Frați și surori, Dumnezeu ne va da nouă coroană în ceruri. Nu ne-o va da după succes. Nu e așa, frate Ianovici, ci după cicatrici. El nu va spune odată bine rob bun și prinde succes. El va spune bine rob bun și credincios. Să fim credincioși înaintea lui Dumnezeu. Să udăm și să semănăm. Și să lăsăm ca Dumnezeu să facă să crească, slăvit să fie Dumnezeu. Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare. Haideți să luăm un moment de cercetare înaintea lui Dumnezeu, fiecare dintre noi. Haideți să facem tăcere în inimile noastre. Fiecare dintre noi să ne cercetăm pe noi înșine. Aș vrea să te întreb în această după masă, ești un Ezechiel pus pe ziduri? Dumnezeu te-a chemat să fii voce în generația aceasta, că recunoști, că nu recunoști. Dumnezeu ne-a chemat pe toți să fim o preoție împărătească, un neam sfânt al lui Dumnezeu, cu toții ca biserică să vestim puterile minunate ale celui ce ne-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Indiferent că ești păstor, că ești soț, că ai la locul tău de muncă oameni care nu-L cunosc pe Dumnezeu, în această rugăciune spune, Doamne, fă-mă o voce, Doamne Dumnezeule. Ajută-mă să mă contopesc cu mesajul, Doamne. Ajută-mă să predic o Evanghelie curată. Doamne, dă-mi inflexiunile voce care trebuie să ating inimile oamenilor. Dă-mi gestica, dă-mi privirile necesare, Doamne. Ia ființa mea, trupul meu, sufletul meu, duhul meu, ia-l în stăpânire, Doamne. Umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Vreau să ne rugăm în această seară ca Dumnezeu să ne facă voce în generația asta. Și dacă am iubit poate lumea asta păcătoasă și Dumnezeu nu ne-a putut folosi datorită păcatelor noastre, să fie o rugăciune în care să ne plângem înaintea lui Dumnezeu păcatele, să spunem, Doamne, curățește-ne, Doamne, Doamne, spală-ne, iartă-mă că m-am lăsat dus în autoamăgire, ajută-mă să mă pocăiesc înaintea Ta. Iar dacă ești aici om nemântuit, care n-ai încheiat cu Domnul legământ în apa botezului, nu, niciodată n-ai căzut înaintea Lui să spui, Doamne, sunt un om păcătos care merit iadul, dar îți mulțumesc că L-ai trimis pe Iisus să vină să moară pentru păcatele mele. În rugăciunea asta spune, Doamne Iisuse, intră în inima mea,
Fă-mă copilul Tău, Doamne Dumnezeule. Dă-mi și mie o misiune, Doamne, în trupul Tău, Doamne. Folosește-mă cu putere, Doamne Dumnezeule. Și mă rog ca Dumnezeu să ia toate bisericile din Australia și să le facă niște flăcări pentru El. Că Biblia spune, Dumnezeu își face îngeri din vânturi, dar din flăcări de foc își face slujitorii Lui. Mă rog ca Dumnezeu să ne facă flăcări de foc în generația asta. Aleluia. Flăcări de foc în generația asta, străjeri. Aleluia. Care să stăm pe zid și să rostim cuvântul lui Dumnezeu. Este cea mai mare chemare pe care a avut-o Iisus Hristos și ne-a dat-o și nouă Dumnezeu. Haideți să ne îndeplinim cu cinste, binecuvântat să fie Dumnezeu. Ne rugăm cu toți înaintea Domnului. Lăudați să fie numele Tău, Doamne. Tu din vânturi faci solii, Tu ai înălțat munții, Doamne, lăudați să fim. Faci din flăcări slujitor, Tu aduci ploaie, Tu aduci nor, mare ești Sfânt Creator. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca Tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Tu ai tras linia. Tu ai tras linia zărilor, ai pus hotare mărilor, Tu ești Domnul domnilor. Aleluia! Chem pe nume stelele, Tu ai creat soarele, mari sunt lucrările. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca Tine, Doamne, în univers. Aleluia! Ce mare Ce mare ești! Aleluia! Ce mare ești! Ce mare ești! Și nimeni nu-i ca Tine, Doamne, în univers. Ce mare ești! Ce mare ești! O Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Toate câte le-ai creat, îți dau slavă neîncetat, Doamne, să fii lăudat. Aleluia! Văi și dealul și câmpii, păsărele mii și mii, toate spun slăvit să fii. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i ca Tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Ce mare ești! Ce mare ești! Ce mare ești! Și nimeni nu-i ca Tine, Doamne, în univers. Ce mare ești! Ce mare ești! Domnul meu, o Domnul meu, o Domnul meu. Ce mare ești, ce mare ești, și nimeni nu-i
ca tine, Doamne, în univers. Ce mare ești, ce mare ești, o Domnul meu, o Domnul meu.